Să fim rapide, asta e povestea verișorii mele și a mamei mele, cum s-a tuns. Deci să începem. Tata era plecat la serviciu și mama era împreună cu vera mea. Nu eram la școală, așa. Vara mea, mama mea a văzut pe vara mea, uitându-se la filme urâte și vorbind în același timp cu iubitul ei. Așa că știi ce a făcut? Chiar asta. Ia, știi cu ceva. Ești nesimțită. Cu cine vorbești tu? Un minut. Cu cine vorbești? Cu cine vorbești? A? Ai iubit? Stai, nu fă. Ai iubit? Stai să vedem dacă o să-ți mai iubească cineva. Stai, nu, atunci mă crezi. Părul meu. Bestiu. O, da. Părul meu. Nu. Să plătești pentru asta. Tatăl meu vine acasă. Să-ți mă tuns. Gata, puiule, stai liniștită. Du-te în camera ta. Ce ai făcut? Nu am făcut nimica. Zic că n-am vrut. E când să pierd. Stai să vezi ce fac. Dar nu fac asta. Gândește-te. Să-ți o, da? Vezi tu. Nu. Eu te las așa. Dar să știi că o să plătești doar.